cine mai credea că astfel de fată frumoasă, înțeleaptă, puțin modestă, dar asta se recuperează în scurt timp pentru că urmează școala de modeling. Și cine credea că această fată va ajunge aici la noi? Dar iată că a ajuns și mă bucur foarte mult să o cunosc. Dragă Nicoleta, spune-mi, te rog, ce fel de școală de modeling, da, despre care spuneai, care sper tu că te va face puțin mai dezghețată, da? Școala de modeling Luxury Style este una dintre cele mai bune școli de modeling din Republica Moldova. Și astăzi urmează prima lecție. Botezul. Da, deci după asta tu, într-un ceas bun îți dorim și să te ajute, pentru că astfel de lecții cred că și în viață sunt foarte utile. Așa? Da, da, evident. Apropo, această domnișoară are 17 ani, nici majoratul nu este, așa că Radu are grijă de ea, cred că da. Are grijă în toate și familie. Nu, oricum. În calitate de mamă, bineînțeles. Știi ce, dacă poți să completezi un pic ce ai zis tu, că astfel de lecții te fac să crești, bineînțeles. Ea știe foarte clar, am spus și eu și părinții că Nicoleta, mult depinde de tine, multe lucruri depind absolut de tine. Ok, noi să facem o piesă foarte bună, dar ulterior, tu dacă nu o să te dezvolți la nivel de vocabular de una de alta, să fii dezghețată. Știi, modestia frumusețează omul, dar numai în domeniul ăsta, cred. În domeniul ăsta nu ai timp să fii modest. Da, dar și totuși, eu sunt de părere că showbiz-ul ăsta nostru, nu putem să-l numim așa, dar creația care noi, de fapt, da, ne-am alăturat de ea, nu trebuie să ne schimbă în majoritatea, pentru că în unele cazuri există așa exemple că persoane trec peste suflet, peste oameni, peste părinți, ca să ajung undeva. N-aș dori ca această ființă să se prefacă într-atât ca sinceritatea ei și modestia ei să fie ceva viceversa. Nici chiar că până acolo o să verific tot să vezi. Ai grijă. Uite, am o întrebare destul de... Pentru mine? Pentru tine urmează, da. Pentru ea provocătoare. Okay. Spune-te rog, care este cel mai mare risc, cu toate că aș înțelege care el, dar totodată să te întreb și care ar fi tabu, dacă există astfel de, în drum lung spre o carieră de succes. Deci la ce ar spune? Că nu categoric, el Radu, nici nu îmi spune, nu șopti că este bine sau trebuie, nu fac. Cel mai mare vis al meu este să avansez în muzică. Cum vezi tu avansarea aceasta? Unde? Punctul cel culminant, da? Hai să spunem și care este el? Aici la Moldova sau peste hotare? Sau undeva la... Peste hotare. Da? Deci da, acesta este... Mi-am pus ca obiectiv și sper că doar prin muncă asiduă și... prin mult, mult efort voi ajunge la cheia succesului și voi obține ceea ce îmi doresc eu. Să dea Domnul așa să fie, dar iarăși la tabu, dacă ne întoarcem, există ceva care nici într-un caz n-ai putea să pășești pe ceva? De exemplu, Radu spune că, uite, trebuie să faci asta, să te dezbraci, da? Să te dezgolești, asta este la modă. De exemplu, da? Este în vogă și prin asta tu sari repejor. Spui tu ce? Că da, dacă trebuie, fac sau nu. Categoric am niște taburi în mele. Da, sunt niște... Restricții, da? Deci cu alte cuvinte, restricții. Care pentru tine în viață există, care nici într-un caz nu le accepți. Chiar dacă și vor urma succes. Ceea ce ați menționat mai... Așa, deci dezgolirile astea, da? Unul, da? Ulterior. Deci asta este doar unicul lucru. Restul ești în subordine la Radu și... Sunt ești... și alte elemente. Deci sunt totuși, da? Tu știi că noi n-am discutat pe subiectul ăsta, mulțumesc tare. Deci că v-am prins, înseamnă că urmează. Eu de la emoții ca și ca o mamă a trei fetițe, da. Știu că urmează pentru că are 17 ani și este în subordinea ta și trebuie să știi la ce să nu o provoci. Eu sunt în relații foarte bune cu părinții ei și asta contează foarte mult. Și cu prietenul, nu am înțeles? Da, mi-a trimis prietenie pe rețele de socializare. Asta e neapărat. Și am spus părinților, avem foarte mult de lucru și mie îmi place la Nicoleta că ea știe că dacă vrea să avanseze, trebuie să depună efort. Cum a zis anterior, e tare bravo că înțelege. Și încă un atu al ei este că nu trebuie să repete 10 ori ce are de făcut. La un moment dat știi, te doare capul și spui că ok, succes, poate cu alt producător vei avea mare succes. Te va înțelege un pic altă, dar să repete 4-5 ori și e bravo din start, am înțeles. Chiar și când am înregistrat piesa în Chișinău, Nicoleta cântă cu maniera un pic altă. Am înțeles, Radu. Deci e clar. E receptivă, da? Da, absolut. Asta este foarte mult.
Da, e important, e vital chiar poți pentru un proiect. Dar au fost în trecut când trebuia să înregistrăm, de exemplu, un vers, versul, când pe dubluri, știi cum înregistrezi piesa, ulterior, din strofă încă trebuia să cânt aparte un vers singur, că nu puteam, crezi că nici de mijloc, că nu mulțumesc, nu am atâta sănătate pentru tine. Este vârsta care, într-adevăr, este simplu să o modelezi, numai important că să nu greșești cumva, aici este, într-adevăr, este responsabilitatea ta. Din motivul că experiența deja permite să dormi pe drumul cel bun. Sper, pentru că astfel de floricele, că este într-adevăr floarea, păcață, nu? Ziceai de scopul ei. Noi avem un scop primordial, deci proiectul este de lungă durată, însă este pe etape. Etapa numărul 1 este să o lansăm oficial și în România ca proiect muzical, la Iași, la Suceava, ulterior și București. Mergem în crescendo. Adică step by step, pas după pas, ca ea într-adevăr să înțeleagă. Eu și mâine aș putea să o duc la o emisiune de top din România, dar știe că nu este gata pentru asta. Și treci în preșcoală de modeling. Absolut. Da, da. Și după asta la Răzvan, da? Da, da. Uite, și dacă vorbeam despre tabu, totuși aș vrea să te întreb și pe tine. Da, tu deja la vârsta aceasta, care e destul de deja înțeleaptă, mă refer în sens bun al cuvântului, da? Eu tot așa am interpretat. Ai trecut și, iată acum, la un moment, ai vreun tabu sau gata, deja... Muzical? În viață, hai să spunem în general. Vai, o muzică cred că nu, deja. Nu? E pentru băieții mai simplu. E mai simplu, da, dar e și mai greu. Dar în viață? Ce spune, în viață? Ca producător, ca prezentator, poate. Chiar dacă uneori, am zis anterior într-un interviu nu de mult, chiar dacă sunt unele posturi de televiziune care sau de radio care nu vor dori să promoveze artiștii de care mă ocup, chiar dacă piesa acestora este mai bună ca altora care vin câte 3-4 ori pe săptămână aceeași emisiune, eu o să fiu fericit din motiv că noi, formatul sunetului de care dispunem noi concurează absolut cu orice piesă din afară și nu, înainte l-am luat suflet chestia asta, acum nu, absolut deloc. Din motiv că nu este... Dar deci înțelegi cum este creată arhitectura, da? Aceasta, da, deja ai... din temelie o cunosc. Adică așa? Eu chiar să râd în ele. Da? Bun, am înțeles. Serios? Da, înainte chiar eram pus să mă râd, eram așa, dar acum nu. Deci, ok, am... Și să mai utilizez. Ți-am zis eu că așa o să fie... Citesc. Deja încep să citesc un pic în viitor. În uite, cât de important este să ai studii nu doar în muzică, pentru că înțeleg și Nicoleta la fel. Pe lângă muzică mai are, da? Da, faci, e bravo, face economie. Și tu la fel? Eu am făcut limbi străine. Deci, practic, cu muzică ce te legat? Am și pian, 7 ani de pian, am ore de cantă la conservator. Ai pus pe balanță sau părinții au spus că totuși, da, trebuie limba? Tu știi că părinții, nu, dar de fapt, ei mai ales nu credeau că o să fac ceva serios cu muzica, știi? Și când ulterior, după facultate, doar am luat viața de la zero, nu mă vedeam într-un birou de traduceri. Dar iarăși ai ajuns, uite, la limba, nu în fiecare zi cu ce stai tu la masă, nu? De acord, nu te ajută doar cumva. Că vezi că eu am făcut franceză și arabă la facultate, engleză vorbesc de mic și vezi că... Ar fi o variantă să faci o emisiune în franceză sau în arabă, îți dai seama? La postul de radio unde activez eu, nu cred că s-ar veni de chestia, doar dacă aș merge la... pe partea internațională, că știi că postul nostru de radio are și internațional. Iată, respectiv, o idee, da? Aruncăm, deja veste cu... Poate, dar am prea mult de cap. Te cred. Nicoleta, spune ceva despre ideile tale tocmai anul ăsta, 2020, după piesa aceasta, ce urmează? Poate un videoclip, că am văzut o poză unde ești foarte așa educat, o fetiță, romantică. Modest, da, romantică. Cum te vezi acum, în timpul apropiat, care deja, da, vine poate în ce bate la ușă? Cum vrei să te schimbi, poate? Stilul tău? Da. Vreau, cum te modelează producătorul tău? Vreau să mă schimb în totalmente, radical. Vai, mă sperie. Spre bine. Spre bine, sper? Evident. Se prevede, la această piesă se prevede și clip, dar urmează mai târziu un pic. Deci trebuie să analizați tot bine? Da, mai întâi trebuie să mai lucrez și asupra mea, după care va urma și clipul la piesă. Deci îmi place cum gândești. E autocritică, nu? Îmi place foarte mult atunci când, chiar dacă am mers la o emisiune televizată, nu-i se ridică la cap asta. Știi care de muncit și e foarte, este lăudabil, o laud pentru super, asta, important, în momentul ăsta critic, aceasta să fie informat foarte bun adusă, pentru că poți, e posibil aici să nu cumva rupi, știi, să dojenești, da, de acord, da, depinde foarte mult și de ea. Dar știi că există și una a tua parte când parcă ai da educație militară, când îi spui din start, uneori pentru alții prind mai repede în momentul ăsta, decât să o iei așa, da, să o copolești, după știi? După zodie, cine ești tu? Stai că... Gemeni, așa. S-ar putea? Da, interesant. Da. Tu ești după zonul tău. Alături, lângă ei, dar da, lângă Gemeni. Da, înseamnă că oricum găsim contactul. Limba comună, da, ea poate să confirme lucrurile astea, da. Ce spui tu ca producător, al fetelor, spunem așa, da? Cât de ușor este să lucrezi cu partea frumoasă a sexului? Sau cât de greu uneori? Mai târzie, eu știu, apropo, punctualitatea este cap de afiș la noi.
Uite, acum suntem în direct la After Radio, ea de pe la ora 1 și 15 era la voi și o să aștepta. Este un punct impus? Nu, este impus din motiv că... Este evident, că dacă vrei să ajungi, trebuie primul și primul și punctual. Dacă ai să întârzi, nu o să te invite, o să lucrezi, nu o să lucrezi cu mine, alte posturi de emisiune, nu o să te invite la emisiune. Din motiv simplu, că întârzi. Și atunci, punctualitatea, punctualitatea este un prim factor care contează în viața unui artist și în viața de zi cu zi, evident. Bine. Și dacă îmi place că ea se dezgheață, super, atunci da, o pun la provocări. Atunci spune, ce mai este important, cum crezi tu și după părerea ta în viață unui artist? Deci punctualitatea, încă ce ar fi? Poate sinceritatea cu publicul. Sau important să simți că, uite, la modă, în vogă, piesa aceasta și nu contează ce să spună. Evident că sinceritatea cu publicul. Dar tu mai mult ții pentru melodia în vogă? Sau ceva care să te reprezinte? Sau încă nu înțelegi? Sau v-a spus pe Radu? Ceva care să mă reprezinte, dar și în vogă. Deci, ambele... Găsiți cumva, da, un numitor cumva, între, Miezu, da? Miezul, exact. Aha. Uite, dar aș vrea totodată aici să te întreb, dacă părinții ar fi cei care să nu te susțină? Sau la un moment să spune că scuze, dar trebuie să faci totuși. Ce e ce spune meseria ta? Provocatoare, da, știu întrebarea. Eu nu știu ce m-aș face fără ei, pentru că ei într-adevăr fac multe lucruri pentru mine și nu duc lipsa niciodată de nimic. Mereu au fost cei care m-au susținut, m-au sprijinit moral și financiar în cariera mea muzicală și nu pot să spun că sunt obișnuită sau... Asta vreau să aud. Nu, duc lipsa absolută de nimic. Le sunt absolută recunoscătoare pentru tot ceea ce fac pentru mine. O fiică, educată. Radu, vrei ceva să adaugi? Da, eu chiar ți-am zis că am onoare să-i cunosc pe părinții Nicoletei. Sunt niște oameni extraordinari, niște oameni care își doresc foarte mult să-și vadă fiica împlinită și la nivel muzical. Eu am cunoscut imediat după acel concurs unde eram în jurie și am văzut-o pe Nicoleta cântase o piesă din repertoriul unei artiste din România. Și când am văzut că din start am spus că fetița dumneavoastră, dacă este ascultătoare, dacă ascultă în primul rând pe dumneavoastră și dacă ascultă echipa noastră, rezultatul mai devreme sau mai târziu vine. Promite el. Da, și eu am promis. Și știi cu ce mă mândresc eu? Că de fiecare dată fac ceea ce spun. Eu mereu țin cuvântul. Și am spus, drumul poate fi lung sau poate fi scurt. Contează foarte mult deja, depinde deja de Nicoleta. Dar dacă continuăm, răspunsul tău n-a fost până la urmă dat referitor la care sunt probleme sau puncte slabe când lucrezi cu partea femeie. Ah, da. Punctualitatea este bine așa, dar oricum există cu siguranță. Hai, eu să dau și ceva exclusiv la After Radio. Nu, hai, chiar te rog. Nu este, acum 3-4 ani ce s-a întâmplat, se îndrăgostise o fată de mine, o artistă. Și reciproc era zero totul, da? Da, absolut. Eu vedeam doar ca pe proiect. Eu am un principiu important. Niciodată nu amestec colaborările cu, nu știu, chestii. Primul punct, da? Primul punct, cred că în contract este... Da, absolut, da. Și cred că asta este corect. Nu dragoste. Da. Dar nu e vorba de dragoste. În general, hai să fim maturi, să vorbim. Și am spus că nu, nici într-un caz. Deci, delimitez foarte clar nuanțele astea. Poate fi fata super frumoasă, super, dar am ceva în rațiune care nu permite. Mai ales că lumea nu știe, dar de fapt viața personală a lui Elrado este în ordine, totul este bine aranjat și nu are nevoie de pasie. Știi că nicăieri asta nu am spus, doar la tine se aude chestia asta. Dar trebuie să spun măcar că lumea să știe că totul este bine, nu căutați, bine. Nu vă implicați. Da, nu găsesc. Toate muzică, dacă aveți nevoie de Elrado în calitate de producător, poftim atunci. Bine, și avem un minut și până a da eu piesă care v-am spus că îmi place foarte mult și mi-a intrat în suflet, piesa Silvichi, da? Apropo, persoana care a fost la noi, nu de mult și la fel a lansat prima e piesă. Până atunci, de fapt, suntem la autoradio și vă rog foarte mult așa, exprompt, auto, dedicația celor care ne ascultă în ajunul sărbătorilor de martie, 8 martie, mamelor, femeilor, nu știu, vine primăvara, deja soarele practic, de fapt, nici n-a plecat de la noi primăvara. Ceva ce doriți să spuneți celor care vă ascultă, pentru cei care iubesc muzica și care, cu siguranță, poate vor fi și fanii tăi. Ce vrei să le spui? Celor ce mă ascult, le doresc să aibă o primăvară cât mai frumoasă, plină de culoare și farmec. Și asta va fi cu siguranță, deja vedem. Și tot ceea ce își doresc cu adevărat să se îndeplinească, dar asta se va îndeplini doar datorită muncii.
nimic. Condiția, ați înțeles, sunt foarte corecte și lumea înțelege deja și până la 18 ani. Și la Radu, te rog. Eu, în primul rând, vreau să mulțumesc pentru invitație. Felicitări ție pentru proiectele tari pe care le faci cu drag, cu câtă dragoste aici pentru After Radio. Salutăm echipa voastră, salutăm tot cartierul botanic. Și lumea să aibă, este luna dragostei. Multă dragoste la toată lumea. Mulțumim și ne mai vedem o primăvară faină alături de After Radio. Da, iar noi vă așteptăm cu mare drag în ospeție. Mulțumim. Și după publicitate, piesa Selichei. Astea.